aici împreună cu Kevin. Bine. Și să continuăm cu level 3. Kevin a ajuns la level 4. Cel mai greu să găsești pe Gaster. Dați un like dacă vă place și dacă mai vreți să faceți un videoclip cu Bone Table, să lăsați un link în descriere dacă vreți să vă jucați, să dați și voi 7 like-uri dacă o să ne placă, nu? Am vorbit corect? Da? Și am pierdut. Serios, să las eu. Serios, chiar? Da. Telefonul e mult mai înalt decât al meu. Da, e ca un nou telefonul. Nu, acum un an. E vechi. Acum un an, 2. Uite. Suntem așa? Da, ce chiar până vreau să uite ce damage dau. Viață. Yes, am pierdut. E și ce se întâmplă acum? Yes, am câștigat, oameni buni. Ți-a plăcut? Da. Să vedem ce level am reușit să fac. Vrei să-ți dau level up? A, tot 3 am. Acum am 4. Asta e mai greu. Da, nivele mai grele. Uee! Da, vă place, nu? Că cumva... Uite-te la videoclipul meu. Dacă vă place, dacă nu What the... Să știți, oameni buni, e cel mai greu, level 4. Și mai ales... Maximul ai? Da, uite-te la videoclipul meu. Poți să...